Salut și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi suntem la pescuit alături de tata. Deci astăzi prinde pește. Nu trage? Prins odată unul, și a scăpat. Nu-i de trebuie să tragă. Și tragea foarte tare acel pește. Eu să pescuiesc, eu n-am undiță, nici lansetă, nici stupă. Stupul e acolo, da. Trebuie să așteptăm în liniște. Ne vedem când trage peștele. Prinde peștele, băieți! Prinde! Ia! L-a prins! Ia! L-a prins, ia! Fiți atenți! E peștele. Haide, prinde-o și tu măcar un pește. Nu zic că l-ai scăpat iară. Nu, hai că-l prinde! Prinde, băieți, un pește! Primul pește pe ziua de azi. Ia. Prinde! Da, băieți, în sfârșit prinde! Da, hai să vedem. E cam mare, că nu vrea să iasă. Sau nici nu este. Este? Trage. E greu. E acolo? Trage de el, trage! Nu lăsa să scape, hai! Dați-l acolo! Ia, mai mare, mamă! Ia uitați-l, vine peștiucul. Uitați-l! Vine peștele! Trage de el! Nu lăsa să scape! Adu la mal! Nu lăsa să scape! Uitați-l, băieți! Peștiucul!